Bam, bam! Our day at work is done for today. Cu fratele Sobi, peisagistul pe care vi l-am menționat în vlogul anterior. Sau poate în vlogul ăsta, să vedem când postăm. Sunt foarte curios cum se aude microfonul ăsta pe stradă în gălăgia asta de pe Gheorghe Doja. Ciao, patrone! Ciao! Oameni buni, a venit momentul să vă iau cu mine la sală, să băgăm la mușchi, să facem mușchiul gros. În sfârșit vin zile din astea mai călduroase, că nu mai pot cu frigul ăsta. Cred că nu singurul care m-am săturat de frig. Am mașina parcată aici. Da, bun, și după aceea avem 5 minute și ajung la mașină. Hai că ne vedem la mașină. Back in business. Să pornim încet. Bă, oameni buni, unghiul ăsta nu știu cât e de optim, dar nici n-aș ține în mână trepiedul. Momentan în mașină nu am o ventuză sau ceva de genul ăsta, deci lucrăm cu ce avem. Astăzi plănuiesc să vă iau cu mine la sală. Eu lucrez în Mureș acum la birou, iar la sală mă duc în Reghin, în orașul meu natal. Eu acum locuiesc în Ideci, care este cumva o localitate satelit a Reghinului, și de fiecare dată când ies de la lucru, de fapt nu chiar de fiecare dată, hai să zicem ca și program că luni, marți, miercuri pauză, joi, vineri continuarea. Cam asta e programul meu de sală. Îmi place să-mi pun, adică am avut mai multe tipuri de antrenamente pe care le-am făcut în decursul timpului. Acum aproximativ fac sală de aproximativ, să zicem, 9 luni de zile. Am mai făcut înainte sală până pe la 18 ani, între 16-18 ani. După aia, în perioada când am fost plecat la facultate în Timișoara, am mai mers așa câte o lună, câte 2 săptămâni, deci nimica foarte serios. Și acum, de când m-am reîntors acasă, am plănuit să mă apuc super serios de treabă. Și de 9 luni de zile bag ca animalul, cum s-ar zice. Da, chiar îmi place foarte mult. Cum am zis, luni, marți. Luni încep de obicei cu spate și îmi place să fac și un pic de abdomen. Mi-am pus grupele mari musculare, gen spate, piept, în 2 zile diferite și doar grupele respective. Deci luni, spate și un pic de abdomen. Marți, poate aici sună un pic ciudat pentru unii, piept și un pic de picioare, 3 exerciții de picioare. Miercuri pauză. Joi, adică astăzi, vom face brațe, pentru că am avut ieri pauza care ne-a permis să ne refacem brațele în urma antrenamentelor de spate și piept. Deci le putem lucra astăzi ca lumea brațele. Brațe adică biceps, triceps și antebraț. Iar mâine va fi ziua de umeri și trapez. Da. Marea zi de vineri. Iar când m-am apucat acum de sală, cum aveam un pic așa, să zicem, niște kilograme în plus față de cât ar trebui, făceam cardio la sac. Este sac de box, mi-am cumpărat ceva mânuși. Eu aveam ceva mânuși, doar că nu ar fi fost potrivite neapărat pentru dat la sac, aveam mânuși de karate. Aș putea spune că am un background de sportiv, am făcut sport de performanță vreo 8-9 ani de zile. De mic, de pe la 7 ani, să zicem, am făcut karate Shotokan
Am fost la competiții, am fost și campion național când eram mai micuț, asta fiind începând de pe la, să zicem, 7-8 ani până pe la aproape 18 ani, când am avut ultimul concurs. Și atunci a fost un concurs național care a avut loc la Izvorani, în complexul sportiv, unde am luat locul 3 pe țară. Cu totul că mă lăsasem deja de ceva vreme, după aia m-am reapucat. Am picat cu un tip care era campion balcanic, tipul era super priceput, nu mă cunoștea, nici eu nu-i cunoșteam stilul, dar totuși am reușit un loc 3, să zicem. Și după aia m-am lăsat pentru că m-am și accidentat atunci, m-am întors acasă cu unul dintre dinții ăștia din față fisurat și pe lângă asta ceva ligamente de la degetul mare, de aici mi s-au desprins ceva ligamente de pe os și mi-era super umflat, deci nu mi-a fost fracturat, dar nici departe de a fi fracturat nu era. Și am ajuns acasă în halul ăla după ce doar ce îmi cumpărasem proaspăt un kimono și centuri AKA o roșie albastre, eu având centură albastră, am avut centură albastră și am centură albastră. Cred că, adică încă știu să fac kata, deci aș ști încă să îmi reprezint centura dacă ar fi cazul. Doar ce îmi cumpărasem și mănuși chiar, tot așa, AKA o roșie albastre, o proteză și mi s-a întâmplat accidentarea respectivă la cumite, proba de luptă corp la corp. Na, am luat și un pumn atunci de la un tip, direct stele verzi am văzut, de-am picat și am ajuns acasă, m-a văzut mama în halul ăla, ce mi-a zis: copile, na, ai de ales, școală sau sport. Și eu am ales școala atunci și m-am lăsat de sport, de sportul ăsta de performanță. Cred că încă am legitimația de sportiv pe acasă pe undeva, diplomele, cum că am avansat în grade, tot felul de diplome de pe la concursuri, cupe. Deci când le văd mă iau așa amintirile și un pic de nostalgie, pentru că a fost o perioadă foarte, foarte faină din viața mea. Recomand oricui sporturi de genul ăsta pentru disciplină și faptul că de mic am învățat să respect și să cumva să evoluez pe propriile mele puteri într-un mediu nou creat, cum era sala de sport. Să respect pe sensei și așa mai departe. Lucruri care mi se pare că cam lipsesc din societate în ultima vreme, când vorbim de oameni mai tinerei. Storytelling time. A fost foarte faină în perioada aia, adică mergeam pe la concursuri, pe la Hunedoara, pe la Constanța, pe la Oradea, știam tot felul de oameni de pe la cluburile din alte părți. A fost o perioadă faină, cum am zis, și așa de mult m-a marcat încât cumva cred că toată viața o să am așa o mentalitate mai sportivă. Ce mi s-a mai năzărit în minte în ultima vreme este un gând de a mă reîntoarce pe tatami, doar că încă nu știu sub ce formă, am mai multe gânduri în sensul ăsta. M-am îmbolnăvit în ultima vreme cu Brazilian Jiu-Jitsu. Am început să mă uit foarte mult la Brazilian Jiu-Jitsu. Aș putea să spun că un mic plan în sensul ăsta de a alege Brazilian Jiu-Jitsu, din câte am văzut, este o sală aici în Târgu Mureș unde cred că o să mă duc. Mi-ar plăcea foarte mult să documentez chestia asta de reîntoarcere pe tatami și să vă duc așa un pic cu mine prin ce mi se întâmplă, prin cum îi să fii un începător într-un sport de genul ăsta pe la 28 de ani, că eu am 28 de ani acum. N-am mai făcut karate sau sporturi de genul ăsta de contact de foarte multă vreme, de 10 ani de zile, peste 10 ani de zile. Și ar fi o experiență destul de interesantă. Da. Am văzut că cei care organizează clase de Brazilian Jiu-Jitsu unde mă interesam, fac și MMA. Mi-ar plăcea să fac și treaba asta, adică să includ cumva și
partea de punching, partea de lovituri, pentru că am făcut asta de atâtea ori, gen așa se lupta și așa mă luptam și la karate, doar că bineînțeles mai diferit. Am dezvoltat și niște tehnici din astea de kickbox, tot am mai exersat, de pe YouTube înveți orice, mai ales că este sac la sală, asta ziceam că îmi place de aici am pornit cu sacul. Îmi place să fac cardio după antrenamente, nu știu, înspre jumătate de oră la sac. Pe lângă faptul că te mai dezmorțești după antrenamente când ți-i super pompați mușchii, ceea ce, acum depinde dacă îți place sau nu să-ți fie pompați mușchii după antrenament. E o senzație faină. Totodată e fain și să fii super transpirat și să știi că ți-ai dat duhul acolo, tot ce ai putut, ai dat din tine la sac și cu totul că antrenamentele pe care le fac sunt destul de intense, să zic, o să vedeți. Încerc și să le duc, adică mă lupt pur și simplu cu mine și cu limitele mele de fiecare dată când fac sport, pentru că așa am fost învățat de la karate. Și sunt foarte curios cum ar fi să mă reîntorc pe tatami, să fac Brazilian Jiu-Jitsu, să învăț tot felul de tehnici din astea de submission și cred că ar fi o experiență foarte faină. Plus că toată ideologia asta din spate de ierarhie a aptitudinilor după care ești recompensat și crești în grad și respectul față de cei care au grade mai mari ca tine, deci cumva așa cum ar trebui să funcționeze într-un fel respectul în societate, zic eu, bazat pe aptitudini. Da, e o treabă faină asta cu Brazilian Jiu-Jitsu, chiar cred că o să încerc după ce o să mă mut în Mureș, că momentan mi-ar fi foarte greu să mă duc aici la sală, să fac aici sală sau să mă duc la sala de Brazilian Jiu-Jitsu, pentru că e o distanță de 30-40 de kilometri până la mine acasă, să ies de la antrenament și să mă duc la sală și după aia să mă duc acasă ar fi un pic anevoios. Așa știu că mă duc la sală în Reghin, în Rodney, în cartierul unde am crescut, la aceeași sală în care mergeam și când aveam vârsta de 16, 17, 18 ani, să zic. Deci în aceeași sală mă duc și acum, știam că au sac acolo, am mai încercat să mă duc pe la alte săli prin oraș, dar nu știu, fiind o sală mică din asta de cartier, există o comunitate așa de fain și de bine închegată, de oameni care ne cunoaștem între noi, deja, deci cumva, nu știu, când lipsește cineva, întreabă lumea de el că de ce nu mai veni sau ce mai face sau așa, e ca o comunitate. Deci senzația asta de comunitate care există și în săli de sport, de karate, de exemplu. Ceea ce e foarte, foarte fain, știi, să îmbini sportul cu senzația asta de comunitate. Deci astăzi o să avem un antrenament de brațe. În ultima vreme, la început când aveam antrenamentul de brațe, bine, am încercat și push-pull, adică antrenament push piept triceps și pull biceps spate, doar că mi se părea că nu poți să-ți antrenezi la capacitate maximă, de exemplu bicepsul dacă îl faci după spate. Și în sensul ăsta m-am gândit să îmi pun antrenamentele, adică să am o zi doar de brațe și să-mi antrenez grupele mari musculare în zile separate. Deci astăzi, făcând brațe, inițial începeam, după ce mi-am făcut programul în felul ăsta, începeam cu triceps și m-am hotărât să schimb un pic, adică să nu mai încep cu triceps, pentru că începând cu triceps, cum mi se inflamează țesutul muscular foarte tare la triceps, îmi este greu să lucrez bicepsul chiar după. Și atunci am făcut un fel de switch, pentru că bicepsul, nu știu, așa simt eu, deci când îmi antrenez tricepsul, bă frate, deci
Nu știu, vouă vi se întâmplă chestia asta? Lăsați-mi în comentarii, că sunt foarte curios dacă îi se mai întâmplă cuiva treaba asta. Când îmi antrenez tricepsul, fac 2 exerciții sau chiar după nu după primul, dar la al doilea exercițiu deja așa de tare mi se inflamează fibrele musculare, mușchiul, încât pur și simplu mi se umflă și așa ca o masă umflată îl simt super rigid și tare și oricât l-aș antrena zici că tot în starea aia rămâne, știi? Și atunci, pățind asta, mi era foarte, foarte greu să îmi antrenez și bicepsul. După. Și am făcut switch-ul ăsta, încep cu biceps. La biceps e super lejer, tot așa, bineînțeles că îi dau de nu mai rămâne nimica din el. Și după aia antrenez tricepsul, se întâmplă asta și super ok, antebrațul după și nu mai are nicio treabă. Da, de obicei, acum încerc de fapt să fac exerciții cât mai variate. Încerc de multe ori să îmi pun, de exemplu, exercițiile cele mai grele primele. De exemplu, într-o săptămână încep bicepsul cu gantere, da? Bam, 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 gantere, 3 serii, 3-4 serii de gantere, o să vedeți, poate și cu un drop, se depinde cât de energizat sunt și cum mă simt, cât chef am. De obicei cheful îmi vine, deci ori de câte ori mi se întâmplă ca pe drumul ăsta dintre Mureș și Reghin să fiu obosit după o zi de lucru și să fiu destul de down așa ca energie, cu totul că încerc să beau o cafea sau... nu există să nu mă duc la sală, gen nu există. De când m-am apucat nu a existat să nu mă duc la sală, pentru că există o diferență destul de mare între a fi disciplinat și a fi motivat. Deci disciplina cu motivația nu este aceeași chestie. O secundă că trebuie să fac loc aici la ambulanță. La ambulancia! Ambulancia! Bun. Da, deci ziceam de faptul că disciplina cu motivația sunt total lucruri diferite și ar trebui să ne bazăm pe disciplină, nu pe motivație, pentru că motivația de multe ori poate să vină după disciplina. Adică dacă ești disciplinat și ajungi la sală mereu, îți vine motivația în momentul în care ești în sală. Mie asta mi se întâmplă de fiecare dată. Nu am chef sau nu că n-am chef, că am chef, deci câteodată chiar mă gândesc cu o zi înainte că de-abia aștept să mă duc la sală. Pentru că atât de bine mă simt după, oameni buni, și chiar pe baza asta recomand, pe lângă stima de sine care ți se ridică în timp și faptul că o să arăți tot mai bine și că o să te simți mai bine cu tine, o să fii mai sănătos, îți crește forța, pur și simplu ai capacitatea de a face lucruri în viață mai lejer. Sunt foarte multe plusuri pentru care să faci sport, nu neapărat sală, sport în general. Na. Și pur și simplu faptul ăsta că te simți așa bine mă face să mă duc la sală și să continui și să știu că odată ce ajung în sală, indiferent că mi somn sau așa, îmi revin, deci fiind în sală îmi revin 100%. Na, și deci asta cu disciplina mi se pare un lucru de ținut minte. O să vedem la sală exact, deci 100% începem cu biceps, după care triceps, după care antebraț și după antebraț băgăm un pic la sac, tati, dăm la sac așa un pic, bro, jumătate de oră. Jumătate de oră, dar reprize, bineînțeles, pentru că nu știu dacă ați făcut cardio la sac, dar este destul de solicitant și obositor. Este mult mai obositor decât dacă ai alerga pe bandă sau dacă ai face bicicletă sau orice altceva. Bă, treaba asta cu sala, știți cum e? Că, de exemplu, eu fiind la Cluj, înainte să mă mut înapoi acasă, auzeam oameni care merg la sală sau fac sport după birou. Și mie mi se părea science fiction atunci, pentru că eram atât de obosit și de secat de energie după ce ajungeam acasă de la birou,
încât nici nu puteam să mă gândesc că aș merge la sală sau să fac sport sau ceva de genul ăsta. Na, acum cred că s-au schimbat niște lucruri pentru că mi-am și ieșit din zona de confort cu totul venind acasă și reluând-mi viața ca bărbat singur și cu mai mult timp pentru mine și cu nervi adunați pe care trebuia să mi fructific cumva și emoție și stări destul de neplăcute de spirit cu care trebuia să lucrez și nici nu, eu gras n-am fost niciodată, dar de la atâta sedentarism de la 18 ani am început să pun peșele, frate, să pun grăsime peșele și chestia asta a devenit destul de neplăcută în timp, așa, nu știu, pentru că mereu am fost așa mai sportiv și am și o constituție din asta așa mai îndesat, să zic. La 1,70 am momentan, nu știu dacă vă interesează, deci am 1,70 înălțime și momentan am 78 de kilograme. Asta după 9 luni de sală în care am încercat să mănânc cât de bine posibil, cât mai multă proteină, carbohidrați mai puțin, pâine spre deloc, sucuri și dulciuri nici nu vorbim că foarte rar și acum pe perioada asta mai friguroasă am mai mâncat dulciuri, dar lucruri gen nu mă duc și îmi cumpăr cum făceam mai de mult câte un Kinder Bueno pe zi. Avem o perioadă când stăteam în Timișoara, aveam zilnic, tată, treceam pe lângă profi, eu trebuia să intru să-mi cumpăr un Kinder Bueno, aia era moartea mea, froșero, un Kinder Bueno, tată. Ăla mi îmbuna starea. De acolo mai îmi luam un pic de serotonină, de dopamină. Na, acum nu se mai întâmplă chestia asta. Chiar numai dacă acasă sau prietena mea mai face o prăjitură, îți dai seama că o să mănânc prăjitură, că na, pe lângă faptul că e extraordinar de bună, e făcută de cineva drag mie și atunci cântărește foarte mult. Și pe lângă asta, știți cum e, acum nu te poți abține nici de tot de la lucrurile astea, pentru că până la urmă mai există un pic de plăcere și în ele pe care poți să-ți o iei. Nu să te racordezi de tot la plăcerea respectivă, să fie singura pe care o iei, dar să te gândești că, deci știți cum funcționează mie mintea? Mă gândesc că mănânc astăzi dulce, un pic de prăjitură sau, na, cine știe ce este disponibil și mă gândesc că rup sala a doua zi din cauza asta. Și când îs la sală, efectiv am asta în minte, că am mâncat dulce cu o zi înainte și că trebuie să transpir de să nu mai pot efectiv. Da. Mă simt cumva vinovat că am făcut treaba asta și după aia mă simt bine că am făcut ceva în sensul ăsta. Asta nu se întâmplă foarte des. Deci cum am zis, am 78 de kilograme la 1,70. Când m-am apucat de sală aveam 73 de kilograme la 1,70, cu mult mai puțină masă musculară. Dacă sunteți curioși, chiar o să vă pun în videoclipul ăsta în care prezint prima dată așa ideile mele legate de sală și ce fac și ce îmi place și ce am mai făcut în sport și așa. Vă pun niște poze cu de când am început sala, cum arătam înainte să mă apuc de sală, după ce am ajuns acasă m-am apucat de sală, la o lună până la 9 luni, până acum o lună, poate am o poză sau dacă nu fac o poză și astăzi. Să vă pun să vă arăt. Na. Și când m-am apucat aveam 73 de kilograme și nu prea arătam eu bine, adică se vedea un pic așa o burtică, o idee de burtică, șelele un pic așa, un pic de colăcei de la atâta stat în curs și de sedentarism. Na, deci cumva sedentarismul ăsta își lasă amprenta foarte, foarte tare. Dar vreau să vă zic că și în momentele în care simțeam că nu fac sport sau că n-am făcut sport de foarte multă vreme, cumva așa începeam să mă simt vinovat în sensul ăsta că stăteam în pat și începeam să fac abdomene, așa, la abdomen cu picioarele sau tot fel de chestii. Deci m-a urmărit mereu gândul ăsta că eu trebuie să fiu activ
când vorbim de sport și activitate sportivă. Acum, de când m-am apucat să fac sport, bineînțeles că treaba asta a venit cumva la pachet și cu niște schimbări de natură emoțională. Am trecut printr-o perioadă destul de grea, fiind la Cluj, și ăsta a fost încă unul dintre motivele pentru care m-am mutat mai aproape de casă, pe lângă că din punct de vedere profesional îmi doream poate niște chestii pe care nu le realizam neapărat fiind la Cluj. Poate o să vă povestesc mai mult și despre chestiile astea. Dar acum, astăzi suntem bazați pe sport, da? Deci cumva am trecut printr-o schimbare din asta de natură emoțională, am trecut printr-o despărțire, a fost destul de rău, am fost foarte atașat și eu mereu am fost atașat de altfel de persoanele pe care le-am avut în viața mea. Doar că așa s-a întâmplat să nu fie până în prezent, când îmi doresc să funcționeze cât de bine posibil ceea ce se întâmplă acum și să ajungă foarte departe, cum doream mereu să ajungă departe. Partea asta emoțională din viața mea. Eu sunt un bărbat căruia îi place să fie afectiv, să-și arate emoțiile, să vorbească deschis despre ele, să iubească efectiv. Nu știu cum, și artist, și bărbat, și pragmatic, și cu capul în nori. O combinație destul de ciudată, să zic acum, nu știu ce să zic. Cam ăștia sunt arhitecții. Cam ăștia sunt arhitecții, niște oameni super pragmatici, dar care au și așa niște păsărele foarte interesanți. Așa, revenind la partea asta emoțională, după ce am fost super down, bineînțeles că orice perioadă din viața noastră când suntem super down trebuie să aibă și un come up. Și come up-ul ăsta a fost destul de hardcore, pentru că m-am întors acasă, trebuie să refac viața cumva. Avându-i și pe a mei mai aproape, mi-am dorit asta și îmi doresc să le fiu de ajutor ori de câte ori pot. De asta m-am și întors, fiind singurul băiat din familie, și îmi doresc să le fiu aproape orice ar fi, și când o să fie vremuri mai grele, când o să îmbătrânim cu toții, să fiu aici, să fiu de ajutor și totodată poate să fiu bine închegat în a avea o familie în zonă și așa mai departe. Deci cumva pentru mine familia este foarte, foarte, foarte importantă. Bun, ei m-au ajutat mult să trec peste tot ce mi s-a întâmplat, pentru că eu vorbesc mereu deschis cu ei toate căcaturile pe care le-am făcut în viața asta și nu numai, efectiv despre tot. Sunt foarte deschis cu a mei și le mulțumesc maxim pentru că și ei sunt deschiși și am cu cine să vorbesc mereu. Am trecut peste, am avut părul lung, nu știu dacă știți, în facultate prin anul 4 de facultate, anul 4-5, m-a luat pe mine asta cu așa un pic mai hippie, da, o perioadă din asta mai hippie. Mi-am lăsat părul lung și l-am avut părul lung, dragii mei, până anul trecut în luna mai-iunie, să zicem. Nu, hai iunie, că în mai m-am apucat, am început să lucrez în Mureș, la birou unde lucrez acum, de arhitectură, și atunci a fost luna mai când am început. În iunie m-am apucat de sală și după ceva timp, după vreo 2 săptămâni de sală, mi-am tuns părul de tot. Inițial am avut super lung, că nu m-am tuns deloc de prin anul 4-5 de facultate. Și după ce l-am tuns odată până aici, gen așa, nu bob, dar până la umăr l-am tuns. Și după aia mă duc la frizerul, noul meu frizer din Reghin, și zic, bă, tunde-mi-l tot, frate. Zice, bă, sigur? Zic, sigur. Mă uitasem. Eu când am mai avut pe la 18 ani freză din asta, tot să mi-l fac cu uscătorul, cu ceară, cu nebunii, cu pudră, cu fai. Deci nu mai vreau așa ceva, efectiv. Eu până pe la 16 ani, să zicem, când m-am apucat alea cu freza, tot așa am avut părul scurt de tot, mai ales făcând sport de mic. Era foarte practic, mereu mă tundea tata acasă,
Eram tuns castron. Știți frizura castron? Na, și după aia am zis, bă, ce freză să-mi fac? Zic, e clar, nu fac nicio freză. Bine, asta dacă e considerată freză, cap cut, buzz cut, nu știu cum îi zice exact. Scurt, frate, scurt sus și pe părți zero, efectiv. Deci vreau să vă zic că am mai fost întrebat de prieteni de-a mei că, bă, nu ți dor de părul ăla lung? La bunica mea îi plăcea foarte mult cum îmi stătea. Și mie îmi plăcea mult. Mi se părea că cumva părul meu a crescut deodată cu conștiința și cu maturizarea, știți? Deci cumva au reprezentat așa treaba asta. Și de asta eram un pic atașat emoțional, poate, de imaginea aia pe care o aveam eu de artist, vezi, Doamne, cu părul lung. Dar după ce m-am tuns scurt, deci, nu știu, am simțit că recapăt cumva destul de multe calități care țineau de o anumită idee de bărbăție pe care o aveam impregnată încă de când eram mic și îl vedeam pe tata mereu tuns așa scurt și așa am fost și eu tuns scurt. Deci cumva tunsoarea asta îmi amintea de imaginea paternală, cum se spune, a tatălui, știi? Deci de masculinitate, de zona asta. Și am simțit asta influențându-mă direct după ce m-am tuns. Și m-am și apucat de sală, vă dați seama că de acolo am pornit. Deci cumva toate au venit așa în ajutorul unui caracter care s-a bazat foarte mult pe un alt caracter, ceea ce nu vă recomand niciodată. S-a bazat din punct de vedere emoțional și nemai având caracterul pe care să se bazeze, adică partenerul respectiv, a murit. Deci pur și simplu așa s-a simțit, ca o moarte a unei părți din ego-ul meu, care a fost construit în ideea de foștii noi. Deci asta a murit, partea aia din mine, și a trebuit reclădită, regândită, recalibrată, re. Și pe cât de jos m-am simțit, pe atâta de bine s-a simțit camapul ăsta, care a fost în strânsă legătură cu sala. Deci oameni buni. Deci eu am mai văzut exemple de astea de oameni care se lasă de oameni care trec prin ipostaze mai grele din punct de vedere emoțional, despărțiri, chestii, și se apucă de sport. Deci vă recomand să vă apucați de sală sau de sport sau de orice. Deci o să vă ieșiți din zona de confort maxim. O să grăbiți refacerea personalității, refacerea emoțiilor, refacerea per total a ce însemnați voi pentru voi. E foarte important. Vă zic din proprie experiență că s-a simțit extraordinar și încă continuă să se simtă foarte bine. Deci îți îmbunătățește starea de spirit, homeostaza ta din punct de vedere al sănătății. Ca bărbat, te simți mai în vână, mai puternic, ai forță, altfel calci pe stradă. Nu știu, e frumos să faci sport și recomand oricui să facă sport. În ultima vreme am încercat foarte mult să-i conving și pe a mei să se apuce de sport. Sunt foarte aproape în a reuși treaba asta. Chiar ieri am avut o discuție cu tata despre a-l lua cu mine la sală să mă antrenez cu el. Vă dați seama ce fain ar fi, efectiv, pentru că tata a făcut și el sport de performanță. De acolo ideea de dorința de a-și dori să fac și eu sport, să am cumva cultivarea asta, parte de cultivarea asta, și sunt recunoscător maxim. Pe vremea lui Ceaușescu a reprezentat România, a fost prin Mongolia, a făcut haltere tata și cred că de asta o ținut foarte, foarte mult să fac și eu sport, că știa ce înseamnă. Și am avut cu el discuția să-l aduc la sală, vă dați seama ce fain ar fi, că și eu am învățat chestii, el mai știe chestii. Și ar fi un bonding așa între mine ca fiul lui și el ca tată, să mergem împreună la sală. Și eu am o soră cu 10 ani mai mică decât mine și sora mea discuta cu mama, și eu tot am încercat să mai discut cu mama, să meargă ele două să facă ele sport, să meargă la sală sau ceva.
Deci să ne apucăm efectiv tot familionul de făcut sport. Ar fi extraordinar. Deci ar fi un achievement, ar fi ceva top. Încă o chestie. Nu știu dacă știți, dar eu și cânt. Și de vreun an, 2, să zicem, hai de 2 ani, am început să scriu piese, să-mi fac piesele mele. Eu îmi trag vocile, îmi mixez vocile, backing vocals, front vocals, mai nou îmi fac instrumentalele pentru că din 2020 produc muzică. Deci vreau să fac un mic shout-out în sensul ăsta. Nickname-ul meu de artist muzical, am 2 de fapt. Unul este Marcatu, cu care fac piese în care cânt cu vocea mea, piesele mele personale. Pe canalul ăsta de YouTube o să mai găsiți covere pe care le fac cu numele meu real, Câmpian Marc. Și mai am un nickname, Câmpian, dar scris dezlegat, Câm, gen cim în engleză, sim, pian, pentru că pian de la compoziții muzicale, nu știu ce, ăla este nickname-ul meu cu care fac muzică electronică. Deci așa, un pic mai multidisciplinar, dar destul de controlat, să zic, și închegat totul. Îmi place să cred. Deci vă invit să-mi urmăriți și paginile astea de muzică, pentru că îmi pun o parte din sufletul meu și în zona respectivă. Cred că-s nevorbit, oameni buni, nu-s nevorbit, dar atât de mult îmi doresc să fac treaba asta, să-mi lărgesc cumva spectrul de oameni cu care interacționez, pentru că este foarte greu de făcut asta, mai ales cu oameni care sunt cumva tangenți cu activitățile pe care eu le am. Deci asta mi este cel mai greu, să interacționez cu oameni care sunt interesați de arhitectură și de muzică. Asta e. Când vorbim de lucru, este strict lucru. Aici vorbesc de cum era în facultate, când te strângeai cu studenții, colegii tăi care aveați aceleași, poate, pasiuni și te împrieteneai și așa mai departe. Deci după o vârstă este foarte greu să faci asta. Și văd YouTube-ul și vlogurile astea pe care încerc să le fac ca o unealtă în sensul ăsta. Și cu sportul, că și sportul este destul de important. Sport, arhitectură și muzică. Cam asta o să fie topicul. Astea o să fie topicurile de povești de la mine de pe canal. Oameni buni, cu asta vă las momentan și ne vedem la sală. Ne vedem la sală! Peace!